Salutare lumea, Zubgan și bine v-am găsit la un episod din seria mea de Minecraft. De data asta facem o lume nouă. Hai să facem Bogdano. Stai, până bă. Așa, Monanos World. Nu merge. Bonus chest. Asta era așa. Seed. Ce seed să bag? No, diamonds. Diamondes. No, hai să fie cu noroc, să nu ne dea într-un bandarat de gheață, că n-avem ce să facem acolo. Și da, oameni buni, după cum vedeți, m-am apucat din nou de YouTube. N-am mai filmat de 3 luni, 4 luni și am revenit cu un nou canal și sper să ne strângem mai mulți pe acest canal. Ok? Am un schimb ăsta de retardat. Nu, stai. Mi s-a deconectat mouse-ul. O viața mea. Gata? Mere? Am văzut vaci acolo. Hai să luăm niște lemn. Lemn. Înainte să începem, vreau să vă rog să apăsați pe butonul de like dacă mai vreți episod în continuare și să dați un share pe Facebook ca să vadă și prietenii voștri. No, hai, bă, dar ce ore, bă, mouse-ul ăsta, no, hai, trebuie neapărat să-mi iau un mouse nou. Ce naiba? Nebun, nu știu, uite, sparge singur. What? No, să-mi scuzați mouse-ul. Vă rog să-mi scuzați. Nici nu știu de când fac episodul ăsta, dar bă, rog. Să filmăm și noi acolo. Repede. Bun, hai că ne ajungem ca astea. Nu un crafting table. M-am rugat ce poți. Yes. Și repede. Bă, eu fac un pickaxe cu numai din stick-uri. Da, bă. Fac un ăsta mai în jos. Bă, dar ce bine merge să mor eu în 40 de FPS-uri. Merge. Bă, să mor eu, n-a dat de cap ăla, dar am dat de aer, bă. Am luat. Deci nu dau de cap prima dată, dar dau de aer, nu. Bă, dar ce bulan am și eu, bă, pe mine, bă. Acum cred că nu mai am găsit nicio bucată de aer în afară de astăzi, nebunesc. Oh, femeie. Stai, ajung de acolo? Nu ajung. Bă, frate, ce enervant e mouse-ul. Oulou! El n-a luat. Nu, hai. Ce repede, luăm iron-ul ăsta. Parcă aia. Hai cu iron-ul, mă, hai odată, Dumnezeule mare. Hai că facem atâtea bețe, am făcut 20 pe ei. Cred că mi-ajung, nu? Mi-ajung. Nu, pun așa, fac un topor repede. 3. Fac repede o ropadă, fix asta mi-a ajuns. Și mergem repede să mai luăm niște. Bă, e pe peaceful-ul? Bă, eu dau pe hard, bă, eu știu să joc, bă, ce cum să nu dă? Eu știu să joc, bă, să dea pe hard direct. Hai, mă, hai. Da, până acum am 10 abonați, mă, am 10 abonați. Am 0 abonați și sper să am mai mulți în curând. Da, nu. Hai. Hai, da, Dumnezeu. 20 de bucăți mere. Aoleu. Ce vreau să fac? Da, să iau niște mâncare. Le dau direct criticală. Ei. Bă, să mă, nu știu să fac PvP aici. Unde e vac? Acolo e vac. Eu. Bă, nu mori dintr-o critică, fie, n-ai. Nu, hai. Mi-ajunge. Bă, dar n-am ca, bă. Imediat iau. Ia mă pun o bucată aici să mă urc. Cred că am filmat de vreo 2 minute. Și da, dacă mai vreți episod în continuare, vă rog să nu ezitați să apăsați pe butonul de like. Da. Bun. Și cred că canalul ăla vechi, cred că nici nu o să-l mai folosesc, o să-l chit sau ceva, dar face că nu mai știu e-mail-ul pe care l-am făcut. Care l-am făcut, deci o să las acolo
Și vă rog să vă dezabonați după ăla și să veniți aici, la nou canal. Bă, să mor, zici că sfind să înceapă aventura, bă. Nu, ce acolo? Cou! Aia e, băi. Aia e, bă. Dăm repede. Credeam că e doar două. Îți trei. Mai e una aici. Bă, da, ce lucky sunt și eu, bă. Îți lucky, da, mare. Bă. Bă, deci să mor eu. Deci am avut un episod pe canalul ăla mai vechi. Bă, să mor eu. La un videoclip de Metin, bă, s-a strâns 30 de like-uri, mă. 30 de like-uri în 3 luni, dar normal. Normal că 30 de like-uri cred că fac pe canalul ăsta dacă aș fi foarte mai mult. Da, mă, foarte mai mult. Mai mult activ, cred că aș face vreo 100 de abonați, dar asta depinde de voi dacă dați și voi videoclipul mai departe pe Facebook sau pe share, să dați share sau și chestie. Acolo nu mai e mâncare. Da. Trebuie să mănânc crudă. Ba. Mă îmbolnăvesc aici. Dă cancer în mine, Doamne ferește. Bacile, bă, dă-mi birou, dar mă rog. Bun. Stai. Bag ăsta. Ce bă? Să prăjește aer, nu cu lemn. GG, man. Ana, bă, să fac repede o casă. Că nu se supără nimeni. Cred că ajung bucățile astea, dacă mai iau. Uitați. Uitați aici, mă. Locul perfect. Perfect. Uitați. Ia, scot și iarba asta de aici. Și forma e perfect. O să deconecta mouse-ul. Dar neapărat trebuie să-mi iau un mouse nou. N-am să spar pe asta, ce n-am fac cu asta. Ok. N-am, trebuie să-mi pun și poza la canal. N-am deloc poza la canal, nici pe canalul ăla nu aveam poza la canal. Eram anonim. Și că eram prost. Bun, 2 uși. Puțin repede. T3 în sus. Hai. Bă, da, merge bine, 30 de FPS-uri, cred că ajunge. Și... nu. Bă, iar să deconectăm mouse-ul, mă. Bă, are ceva cu mine. E bună, sără. Bă, ce naiba pun așa strâmb? Au. Am luat o inimă în minus, dar imediat se încarcă. Ui, e pe peaceful, că nu înțeleg. Deci, nu e pe peaceful. Stai că am mâncat. Am uitat. Să uituc. Ba, merge să mai luăm niște lemn. Bă, sună. Deci că sfind să înceapă aventura. Am ghiozdanul ăsta verde. Am căciula aia. Și blond. Da, mă, fix ăla sunt. Și am numele No Name. Uitați. Uitați cum am numele. Ce naiba? Cred că dacă puneam fin, cred că nu mi-l dădea. Dar mi-l dă pe ăsta. Da, bravo. Ce logică magnifică. Hai să luăm tot copacul ăsta. Facem repede casa și închei și episodul. Nu că m-aș grăbi sau ceva, na, mă rog. Hopa, căluțul trup. Căluțul trup. De un Piggy's Moon. Bun, un steak aproape. Un steak și aproape un steak. Au sparg și astea, toc. Stai că sunt prostul. Da, bravo! Eu le spar pe alea, dar trebuie să le pun înapoi. Urmă le sparg iar. Că trebuie să fac acoperișul. Parcur, bă! Ce știți? M-am mâncat și pun și blocurile, zici că sunt hungry, da? Mai filmez mâine înainte să plec la școală, un episod. Pentru că azi am stat acasă pentru că m-am durat capul. Bun, facem așa. Gata. E destul loc, bă. Stai n-avea să-mi aduc alea. Să-mi aduc furnation-ul și
Crafting Table. Și vă rog să mă scuzați pentru că m-au prostez, dar n-ai primul video și nu prea sunt în formă după ce am fost atât de mult inactiv. Și da, fraților, se pare că filmăm Minecraft. Da, după ce am terminat episodul, eu acum pomenesc că mă joc Minecraft, știți? Idee genială. Da, și na, prima dată când nu mergea Minecraft, deci nu mergea, frate! Deci intram în el și tot crește instant, nu știu de ce. Dar acum merge, nu știu ce n-am am făcut. Oricum un program, chestii. Bun, hai să vedem. Care... Ai. Mă repede. Bun, facem repede. Două ușițe. Bun. Și stai să pun și astea. Sper să nu se audă prea tare. Bun. Și data viitoare să pun și o melodie pe fundal dacă tot filmez și așa și nu prea vorbesc. Bă, nu cred că ar trebui să pun lemn de ăsta, nu? Oh my god, și mi era pusul. Sau, că nu strică nimic dacă băgăm și cloțul, nu? Ei, nu se vede, what? Ok, lasă așa. Mamă, ce bine merge să mor în 30 de FPS-uri când am toate astea pe... Hai să mor eu. Am văzut eu un pom normal pe aici. Uite și creeper. Nigă. Uitați aici. Mă, vii cum... Nu, vii la mine? Aoleu! Mamă, mâncați aia și era să mor. Zădeam fail-ul maxim. Cred că nu mi-ajunge un pom de ăsta, dar o să mai merg să mai caut. Uitați aici, e perfect. Am destul aici. Bă, stai mă să dezactivez. Se dezactivează, nu știu dacă tot nu se vede deloc. Luăm și noi vreo 20 de bucăți și mergem acasă, facem repede casa și revin. Bă, frate, câte vaci! Hai de capul meu! Dă-mă! Headshot! Da, așa, mamă, zici ca mai! Yo! Am dat aici de la Târgu Oglă. Hai! Ajunge. Mai am câteva bucățele. Nu știu cât am filmat, dar mă rog, o să le uploadez. O să-l uploadez chiar acum după ce termin și am și Fall of Damage. Iar un creeper. Poate vine un zombie lângă mine, că am văzut pe al de viață. Am s-a părut. Am 20 de ajung. Bob, un stick. Hai că suntem good to go. Good to go. Bun. O șogăină. No, gata, pe asta o băgăm aici. O să o numim Cârnat. Așa o să o numim. Cârnat. Nu. Fia, nu intra că te fac pui. Apropi te fac pui. Bă, stai bă, cam like. Te nebă. Nu se vede nimic. S-a părut că era un zombie acolo, mă duce în direct să-i dau headshot. Gata, acum poți să intri. Cârnat, intră acolo. Sau dacă nu vă place Cârnat, să lăsați în comentarii idei de nume pentru găinușa noastră. Dacă tot a venit. Da, cam atât cu acest episod. Nu uitați să-mi lăsați mape pe ID-ul de Skype care îl aveți în descriere. Să-mi lăsați mape, să încep o nouă serie de Maps from Subs. Să văd și eu ce puteți să faceți niște mape super tari și să le filmez. Cam atât cu acest episod. Mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare. Pa!